Doamnelor și domnilor, facem reacție la primul meu videoclip. Nu l-ați putut vedea pentru că e pe privat. Deci, fără să începem alte discuții, apăsați și voi butonul ăla de like, cum îl apăs și eu la primul meu, cum îl apăs eu aici, și faceți o șustă cu degetul de pe like să vă alunece și pe ăla de subscribe. Dacă mă înțelegeți ce zic. Să facem și noi 100.000 de abonați. Ca să fie bine și să nu fie rău și să-i dăm drum. Eu sunt YouTube Tămăsă. Da, atunci nu mă chema Smile Big, mă chema YouTube Tămăsă. Și unele videoclipuri în care încă mă mai cheamă YouTube Tămăsă, încă sunt pe canal. Și azi o să ne jucăm prima mea mapă. Glumesc, m-am mințit. Asta nu este prima mea mapă. A fost o mapă făcută atunci ca să fac eu videoclipuri cu mape. Prima mea mapă nici măcar nu mai știu. Dar o mapă de-a mea foarte veche, un aflet. Am construit pe ea căminul mobilor. Am construit și o casă în formă de T care mi-a explodat ovarul meu. Și de fapt, toate hărțile care zic eu că-s vechi sunt făcute ca să le joc eu. Bine, harta aia cu ambulanță, chiar am vrut să o fac pentru Iceland, dar nu am știut cum să o trimit. Ana, bine, asta nu e prima mea mapă, e a doua. Asta, bine, v-am zis eu. Pentru că prima nu mai găsesc. Îi să dăm. De ce v-am mințit? Că e prima mea, sunt măpi foarte vechi, pentru că am crezut că o să ziceți trișezi, dacă ai făcut mapa asta, dacă ai construit-o recent, normal că știi care-i faza și știi că o să treci. Stați puțin, că sună cineva. Da, a sunat cineva. Și nu e bine. Și dar să-mi lăsați în comentarii care-i părerea voastră. Și să încercăm să murim ca să ne respawnăm unde trebuie. Și vedeți unul ăla cu Garden of One, nu știu de ce, dar nu mi-adaugă, nu are spawn-ecuri. Să salvăm pe Giger Cămătaru. Unde aici? Trebuie să-l salvăm pe Giger Cămătaru. Bun. Acum hai să am început. Și că ajung pe gen țările, bă. Deci n-am pățit nimic. Pentru că e cu bariere. Ia. Ăsta îl cheamă Easy System de Siltac. O mare porci ăsta. Ai nevoie de carnea lor. Porc cu vacă. Ia. Ăsta. Porc cu vacă. Protestez. Bă, că l-are ăștia și ăsta. Zică. Lavă potabilă.
Sau dacă filmez. Da. În niciun caz aia nu era apă potabilă, pardon, lavă potabilă și niciun caz nu așa se craftează, ai poțiune ca să primești XP. Ce-o fi fost în mintea mea de acum 2 luni? Asta e boss mai big din trecut. Nu știu, așa se captează lava potabilă. Aoleu! Hai, pleacă Mr. Piggy. Boschetare este? Păi destul de nasol parcursul ăsta. Ci că la mine, mini parcur e ăsta. Bă, na, e destul de greu. Boschetare este, cică. Oh, sărim peste. Ia uite trăietoarea de ce Corpil. Mini survival cu corpil. Mamă, cu tremurul din Turcia. Mamă, dădea vecinul cu mașina. Bă, vecine, filmez! Culpit? Trebuie să faci un de diamant până să nu pot să zic nu. Dar de ce ai zis de colpir? Boschetarie. Na, de ce trebuie să facem na? Pentru că na. Na, ca să spargem asta. Na. Eu puteam să o coresc, că na, pare forma care na. Poți să stai peste. Doamne, ajută! Hai să fim și noi corecți. Boschetarie. Bă, vecine, n-ai voie să dai cu o mașină! Ia vezi casa ta! Acolo. X. Vecine, n-ai voie să nu zicem! Deci câte dă? Uite e filmare. Ui. Gata, am mai luat o bucată de lemnă. Ești varză dacă zici lemn. Boschetare. Bum! Pickaxe. Stichirighi da cioacaracara. Gata, am luat ce ne trebuie. Bă, eu din trecut fă zi. Mergi. Bă, eu din Time trecut. set. Așa. Ups. Doamne. Boschetarii ăștia o dau un demenț. De dori. Aoleo! Mai trebuie să luăm și din asta. Din lemnul luăm. Ralul e lemn. Days, what the fuck? Mi-a venit periuța electrică și acum o testez. Da, pe vlog. Vlogul e videoclip. Bă, și hai să trebuie neapărat să captezi pe mijloc, că altfel n-ai loc. Da.
Două diamante. God. Bim, bim. Ia, hai să vedem ce zic gardienii ăștia. Gardianul. Gen soare. Da, gen ăștia doi sunt adormiți. Și uite-l și pe Gigi, el cămătarul. Deci, țeapă de 1 aprilie! Hai mă, eu m-am chinuit să ajung până aici degeaba. Haide, bă, era să și mor degeaba. Și fratele meu a vrut să zică vechiul turn, nu vaslui. Subscribe. Deci ați auzit să dați subscribe. Yes. E un wow de NPC. Hai, mă! Pentru treaba asta o să te explodez. Bine, glumesc. Nu o să te explodez asta. Hai, pa! Și nu uitați să dați subscribe!